Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea generală a lunii octombrie pentru voi, toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Nu uitați să vedeți și etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a face, să zicem așa, a avea întregul tablou al lunii octombrie, da? După cum am spus, este o etalare generală, încercați să selectați mesajele, n-au cum să rezoneze cu toată lumea, vom vedea ce povestioară vor să ne scoate la suprafață astăzi și începem cu 3 mesaje din cărțile Oracol. Pentru peștii mei frumoși, cele mai importante mesaje ale lunii octombrie și au sărit deja 2, le luăm. Primul este intuiție, da. Dar nu știu dacă trebuie să vă mai cer să vă ascultați intuiția, pentru că voi sunteți un semn sau se presupune că ar trebui să vă ascultați intuiția. Peștii, fiind o zodie, da? Zodia peștilor este o zodie de apă, la fel ca oricare altă zodie de apă, intuiția este primul, hai să spunem așa, forte, dacă vrei. Da? Prima energie forte în pești. Faptul că există anumite persoane născute în zodia peștilor, cum pe harta noastră natală nu ne putem lua doar după soarele, că ne-am născut cu soarele în zodia peștilor, nu înseamnă neapărat că noi ne percepem ca fiind intuitivi. Aici este vorba despre a-ți activa intuiția în cazul în care nu ți-o asculți. Următorul mesaj este introspecție. Din nou vorbim despre ce vine din inima noastră, ce vrea inima ta. Încearcă să intuiești ce vrea cu adevărat sufletul tău. Sau dacă intuiția ta încearcă să se facă înțeleasă cu nevoile tale emoționale, adică vrea să-ți transmită ce nevoi emoționale ai, prin anumite aspecte care probabil te vor face să te uiți mai mult înăuntrul tău și să vezi, păi, îmi place ce simt sau îmi place ce văd înăuntrul meu? Pentru că aici vorbim de o etalare generală, nu vom vorbi despre iubire, bani, despre nimic absolut. În general, și aici vorbim despre tine, pur și simplu, în luna octombrie. Da? Următorul mesaj și ultimul este simțuri ascunse, adică tu nu ești tocmai ok din ce se vede, dar nici nu îți asculți acest suflet care aici plânge. Tu nu inspectezi sau inspecționezi, nici nu știu cum se zice corect în românește, de ce simți ceea ce simți. După ce plângi, întreabă-te, de ce simți tristețea asta? Fă inspecția asta înăuntru tău, introspecția. Și întreabă-te, îți e bine să stai aici, în energia asta? Intuiția ta tot încearcă, sau mă rog, sufletul tău, Uite, aici avem imaginea asta, din gura acestei persoane iese hai să-l numim, dacă vrei, abur galben, da. Și această persoană e ca și cum din sufletul ei, da, din inima acestei persoane, pentru că aici în această zonă are, nu știu dacă se vede bine, da? Se vede cum pornește. Nu știm dacă iese din gură și intră în corp sau dacă iese din corp și iese pe gură anumite cuvinte. Îți sunt transmise, din interiorul tău îți sunt transmise. Sau în interiorul tău intră anumite lucruri pe care tu ar trebui să le inspecționezi. Da? Care îți produc o suferință. Intuiția ta încearcă să comunice cu tine, spunându-ți că sufletul îți este greu, că nu ți este bine acolo, în situația în care te afli și că nu mai ai de ce să stai acolo, cumva. Cam asta simt să transmit. Da. La capătul cărților, foarte interesant, avem limite.
Poate unii dintre voi sunteți obligați, să zicem între ghilimele, să mai rămâneți în situația asta o perioadă sau simțiți că sunteți obligați de cineva, de circumstanțe, de anumite evenimente, sunteți limitați, obligați să rămâneți încă acolo. Eu nu simt aici că dacă tu simți că ești limitat de către alții sau de către viață sau de ce o fi, să rămâi aici cu sufletul ăsta greu, într-o situație dificilă, limitele, mie vine să spun că sunt ale tale, pentru că tu nu te asculți cu adevărat ce vrea sufletul tău să-ți spună. Nu-l iei în seamă ca și cum. Ok? Limitele sunt ale tale. Da. Hai să vedem ce spune tarotul și să încercăm să facem contextul acestor mesaje. Pentru pești, octombrie 2024. Facem crucea celtică, vom pune cărțile direct pe față, să vedem din primul moment ce vor să ne transmită. Situația. 7 de bâte, limite. Poate că nu este o lună confortabilă pentru voi, dar asta nu înseamnă că trebuie să rămâi în această poziție. E ca și cum ți se spune că luna octombrie e momentul să-ți depășești aceste limite, aceste frici, de ce nu, să depășești această situație care îți face atât de mult rău. Poate tu trebuie să impui niște limite și să spui, ok, băi, nu mai mă, că eu am suferit prea mult, nu mai vreau, gata, la revedere. Ți-ai impus o limită ție și vrei să ieși de aici. E foarte ok. Sau, de ce nu, persoanelor care îți fac rău, acum atenție, pentru că se poate interpreta în diferite maniere, da? Dacă există persoane care îți fac rău sau ți-au făcut rău, aici e vorba, ajunge, domne, ea pune piciorul în prag odată, 7 de bâte, da? Gata, nu vă mai las să treceți peste linia asta roșie. Atât. Cam asta e atitudinea pe care tu trebuie să o ai. Tu simți și tu știi, dacă e vorba despre limitările tale, că te complaci sau ești obligat sau te simți obligat să rămâi încă în situația asta dureroasă sau tu ești obligat să te asculți odată și să nu mai accepti ca ceilalți să-ți facă rău și să fii tu cel care spune stop, vezi, această persoană are mâna ridicată și zice gata, ajunge, va ajunge cât v-ați băgat în viața mea, cât rău mi-ați făcut și așa mai departe și să te impui, aici e vorba ca tu să pui piciorul în prag. În mintea ta, rege de monede. Eu cred că tu ești foarte realist, tu știi care e situația foarte clar, tu știi care e realitatea foarte clar, mintea e foarte realistă, cum ar veni. Îmi vine să spun că mintea e foarte realistă și inima e foarte... o să o zic pe românește, că știți că mie îmi place să o zic pe românește, inima e foarte proastă, da? E ca și cum aici tu stai și plângi și aoleu și ierți și și trăiești și retrăiești o anume situație, probabil. E posibil să fie și asta, da? Dar mintea ta e brici, da? Deci, tu știi care e realitatea ta, eu nu trebuie să-ți mai spun. Pur și simplu trebuie să pui piciorul în prag cumva. În subconștient, 3 de bâte. 3 de bâte din nou este o carte a tabloului întreg. Este cartea vizionarului, celui care vede foarte bine și vede în viitor. Deci voi, ca specie de energie, voi aveți posibilitatea să vedeți cu adevărat, băi, unde mă duce?
situația asta, da. Tu vezi unde poți să ajungi. Tu știi foarte bine. Pentru că realist ești. Ok. În trecut, regina de spade, în trecut ai fost mult mai tăios. Ai fost mult mai stăpân, așa, și ai pus piciorul în prag, ai pus lumea la punct într-un fel sau altul. Pentru alții dintre voi e posibil să fiți critici sau autocritici mai repede, să fi fost. Da? Depinde de situație. În viitor, diavolul... Da, ce să zicem despre diavol? Diavolul vine cu atașamente, vine cu frici, vine cu toxicitate, vine cu minciună, vine cu iluzie foarte mare, așadar atenție mare. În ce mesaj vă regăsiți aici? Vom vedea ce vrea să ne zică diavolul. Concluzia 8 de spade. Mie vine să spun că dacă tu nu pui piciorul în prag aici, pentru că realitatea o ai, deci nu, eu nu pot să spun mai mult dată. Intuiția ta îți spune, băi omule, hai mă odată, că tot văd situația asta la voi, din nou am flash-uri aici. Da? Dacă nu pui piciorul în prag odată asupra acestei situații pe care tu o vezi cu foarte mare claritate și te lași aici indus din nou în eroare, te lași aici din nou păcălit, mințit, iluzionat și așa mai departe, pentru că ești atașat emoțional de această situație dureroasă, vei intra din nou în aceeași buclă, te vei complace în continuare. Cred că și luna trecută am zis același lucru la voi. Te mai văd încă în această buclă. Da. E chestiune de atitudine aici. Da? E chestiune de pus piciorul în prag. Sau de a-ți depăși limitele, fricile. La capătul cărților, ia uite, minunat, Regina de Cupe. Regina de Cupe este emoțională, wow, și iluzorie aici. Tu încă trăiești o speranță, un vis. Tu încă ești așa cu... Și dacă, aici e ca și cum și dacă. Poate fi dependență emoțională sau atașament emoțional. Vă legați la mâini singur, îmi vine să spun. Pentru că voi nu o faceți acea inspecție sau introspecție interioară să vă fie cumva, îmi vine să zic, milă de voi. Băi, chiar nu ți-e milă de tine? Că tu stai aici cu acea întrebare și dacă o să se schimbe situația și dacă o să fie bine. Nu, realitatea o știi. Poate că aici în trecut unii dintre voi ați încercat să luați decizii sau ați luat o anumită decizie în trecut. Ați fost corect față de voi și ați zis, băi, nu mai merge așa, trebuie să schimb placa. Și poate ceva ați făcut, dar ceea ce ați făcut nu v-a dus foarte departe. Pentru că ați căzut din nou în aceeași frică, ar putea să fie aici. Cu mesajul ăsta, pentru că tu ai trăit, ai avut momente frumoase. Că noi aici nu ne referim la o relație. Nu știu, fiecare cu momentele lui frumoase și momentele lui urâte, în care trebuie să pună niște limite. Da? Și poate de aia ești în această energie de și dacă cu speranță așa o să fie totul bine, cândva o să se termine tot calvarul ăsta. Eu cred că îți faci iluzii degeaba, din ce văd aici. Cel puțin în primă instanță, cred că e doar o iluzie în continuare și te alimentezi cu ea. Hai să vedem clarificările. Ce-i cu 7 de bâte aici? Poziția ta trebuie să fie una de protecție față de tine, de a limita acea... Ia uite. 9 de monede și 10 de bâte, dragii mei. Deci aici e vorba despre dacă tu nu-ți impui respectul, trebuie impus. La voi trebuie să fie cu impunere. Da? Aici ca și cum, doamne.
până când, Doamne iartă-mă, o să las să mă calci în picioare, o să te las să mă, sau mă rog, cine te calcă în picioare, că poate fi aici, sau până când, Doamne iartă-mă, o să las situația asta, tristețea asta de mine să mă omoare. Despre asta este vorba, da? Și aici e vorba despre asta. Cât de mult te respecti pe tine ca persoană să cazi atât de jos încât să nu te mai ridice nimeni. Atenție mare cu acest aspect, pentru că aici, după cum am spus, insist, vorbim despre tine. Respectă-te într-atât încât să te ridici, indiferent ce s-a întâmplat, indiferent de cine ți-a făcut rău. Ridică-te și depășește această imagine că nu poți. Pentru că tu îți spui ție că nu poți să depășești situația asta. Sau că nu poți să îndrăznești să impui respectul. E doar o iluzie, îmi vine să spun. Tu poți. E chestie de practică aici. Trebuie să fii practicant. Dacă vrei. Hai să vedem ce vezi tu atât de real. Sau care este realitatea aia pe care tu o vezi că se întâmplă în viața ta. 6 de spade. Și 3 de bâte din nou. Aici l-ai în subconștient și a apărut pe partea ta conștientă. Deci realitatea sau mintea ta este bine mobilată, după cum am zis, și tu știi foarte bine care e realitatea acestei situații. Și aici, în momentul în care vedem cu claritate, da, care e realitatea, știm că trebuie să ne îndreptăm către liniște. Știm că în viață, da, tabloul întreg tu îl cunoști, insist pe acest tablou întreg, tu știi că în viață ai parte, toată lumea are parte și de bune și de rele. Asta nu înseamnă că trebuie să lăsăm toate evenimentele urâte din viața noastră să ne ducă la fund. Trebuie să ne îndreptăm într-un mod foarte matur. Mintea noastră trebuie să fie atât de matură încât atunci când vede tabloul întreg al evenimentelor traumatice din viața lui, este conștientă că trebuie să meargă către liniște și pace. Din nou, este un proces de depășire a situațiilor turbulente, dacă vrei. Da. Pentru ce? Pentru a mă îndrepta, Doamne, către un viitor în care să stau și-o liniștit, să trăiesc și-o liniștit. Da? Despre asta e vorba, în a căuta lumina, pacea și liniștea. Tu știi lucrurile astea. Da, hai să vedem. Ce-i cu 3 de bâte din subconștientul tău? 5 de monede, frica, da? La tine e problema de frică. Ți-e frică. Și rege de cupe. Ți-e frică. Mie vine să spun că tu nu ieși din situația asta în care ești, în care nu ești bine deloc, ci dimpotrivă suferi. Adânc în tine, acolo în mintea ta subconștientă, știi că ți este frică, că nu te va mai iubi cineva sau nu te va mai iubi nimeni sau nu vei mai găsi o altă persoană care să te cu care să te iubească, îmi vine să zic. Ți-e frică de chestia asta, frica de singurătate, frica de că toată lumea și-a mâna după tine. Există aici o mare, mare frică inconștientă, dar tu știi. Adică nu e vorba de faptul că, ok, eu mă complac aici în situația asta pentru că nu sunt conștient că mi-e frică. Nu, aici tu știi foarte bine că dacă nu pleci de aici și nu impui acele limite despre care vorbeam, este pentru că ți-e frică că nu o să mai fii vreodată
iubit, aici e vorba despre mi-e frică că nu mă va mai iubi nimeni sau că toată lumea mă va abandona și nu vreau să mă simt abandonat. Da. Inclusiv ți-e frică și de viitor, îmi vine să spun. Ți-e frică de persoanele care ar putea să vină în viața ta pe viitor. Ești într-o totală limitare. Limitarea ta cea mai mare este acest aspect de... Știi cum e proverbul ăla, mai bine cu rău decât fără rău sau ceva de genul ăsta era? Cam asta simt aici. Tu accepti situația asta că e mai bine cu rău decât fără rău, pentru că nu știi ce persoane îți pot intra în viața ta pe viitor. Și în loc să stai cu frica în sân toată viața ta că nu știi ce alte personaje vor intra în viața ta, preferi să stai acolo unde ești, așa mort, suferind, decât să îți impui aici, să pui piciorul în prag. Dragii mei, frica de viitor este o frică absurdă, îmi vine să spun. Așa ca sfat din burtă de la mine. Pentru că ne ține într-o zonă foarte periculoasă pentru noi. Pentru unii dintre voi mi-e bine să vă spun să mergeți la terapie. Pentru că văd că se întoarce din nou această imagine de legătură. Mă leg singur în situația asta. Mă leg din nou la cap fără să mă doară. Hai să vedem ce cu regina de spade în trecut. Eu am simțit aici cu regina de spade că acum nu știu dacă este energia ta, pentru unii dintre voi ar putea să fie că este energia voastră. Au sărit foarte multe, nu le vom lua. Că ai fost tu mai tăios, mai critic, mai așa, sau ai avut parte de foarte multe critici din partea cuiva. Măi, tot, au sărit 3, hai să le luăm. Da, uite aici cât am mai criticile. Dacă vorbim despre o persoană care te-a tot criticat în trecut, aici vorbim despre cineva care te-a judecat, mamă, la dungă, te-a pus, uite așa, ca pe salata de vinete te-a făcut. Ți-a zis de toate. Problema e că ți-a zis de toate și te-a pus între ciocan și nicovală. Ți-a dat de ales, dar ți-a dat de ales într-un fel foarte, foarte... Ca și cum dacă rămâi aici, hai să zicem pactul dacă vrei, sau alegerea, sau faptul că te-a pus între ciocan și nicovală și ți-a zis atâta timp, după ce ți-a reproșat ce a avut de zis, a zis așa de toate, da, tu știi mai bine decât mine, dar ți-a zis de toate, ca să ne înțelegem. A băgat degetul în rană și te-a răscolit pe peste tot. Și ți-a pus aici, te-a pus într-o răscruce în care ți-a zis, dacă alegi să rămâi aici, acceptă, e ca și cum ți-a zis pe șleau, acceptă că niciodată nu o să fii fericit. Sau acceptă umilința, acceptă că te voi călca în picioare, acceptă că în orice moment, e ca și cum acceptă că pentru mine nu mai ești nimeni și nimic. Dar rămâi aici și eu pot să-ți fac
ce vreau eu. Pot să-mi bat joc de tine, pot să te umilesc, pot să... Da? Deci aici a fost crud, foarte crud ce s-a întâmplat. Și tu ai acceptat. Și acum toate aceste cărți spun, băi, pe bune, mă, pe bune, în capul cui încape ideea acestei mari, îmi vine să zic, negocieri manipulatoare în care să te facă din om neom. Cine erai tu cândva? Ia vezi așa un pic. Fă o introspecție aia. Cine erai tu? Pentru că aici pare că erai o persoană care ieșea cu prestanță pe stradă, o persoană pe care o respecta toată lumea și ai ajuns aici, ultima găină din abator. Ce vrea să ne spună acest pact diavolesc pe care l-a făcut persoana asta cu tine? Merită? Pe bune merită să accepți un pact de genul ăsta doar pentru că ți-e frică, că nu știi ce Dumnezeu o să-ți apară în viața ta, ce alte persoane îți vor apărea în viața ta pe viitor? Crezi că merită? Încearcă să rumegi un pic ce spun, pentru că ceea ce vor aceste cărți să ne spună este că tu e momentul să începi să te trezești un pic. Să vezi dacă realitatea pe care o trăiești este ceea ce pe bune tu meriți să trăiești asta. Dacă aici nu vorbim despre cineva, nu mai puțin, că rămân fără voce la voi. Dacă aici nu vorbim despre o persoană și vorbim despre tine, și aici am simțit pentru unii dintre voi să transmit mai devreme că ați fost mai tăioși, ați fost mai, hai să spunem așa, mai, da, de ce nu, mai critici, chiar și autocritici, da, cu voi. Ați pus niște limite, v-ați răzvrătit într-un fel sau altul în trecut, da. Ați făcut-o, da, energia asta a fost una foarte bună, pentru că voi aveați ceva ce susțineați. Era o realitate în viața voastră pe care voi ați încheiat-o cumva. E ca și cum, Doamne, dacă eu aici am conștientizat și am fost foarte sincer aici cu mine și am luat atitudinea asta în care, ok, vreau să taie, pentru că regina de spade taie, asul de spade taie și ce vedem este că probabil tu ai rupt sau, mă rog, ai renunțat, ai ales să închizi un anume capitol din viața ta. De ce nu pentru unii dintre voi cu cineva pe care l-ați iubit? Pentru că pentru voi a fost mai, hai să zicem așa, dacă critica a fost la adresa ta, a fost ce Dumnezeu, ca și cum ți-ai zis ție, ce Dumnezeu fac eu aici, în această, ce fac eu de acum înainte, da? Trebuie să fiu sincer cu mine, ai fost sincer cu tine și ai ales probabil să închizi o anumită relație și să rămâi în asta în care vedem aici că ești vai de capul tău. Da. Dacă nu vorbim aici despre faptul că tu ai închis un capitol din viața ta și tu ai fost această persoană care a luat decizia pentru că ai fost critic cu tine, ai fost așa cumva, mintea ta ți-a zis, băi, cel mai corect e să faci așa, da? Și aici vorbim despre atitudinea ta că ai pus piciorul în prag. Ai pus piciorul în prag, te-ai răzvrătit, ai spus că așa ce înseamnă pentru tine așa, ca și cum, Doamne, am și eu dreptul să spun ceva, sunt și eu cineva. Mai mult respect de sine ai avut față de tine și probabil că ai spus anumite lucruri, dar te-ai regăsit într-un neant, îmi vine să spun. Te-ai regăsit tot într-o răscruce în care ai zis, ok, am zis ce am avut de zis și nu s-a întâmplat nimic. Nu s-a schimbat nimic.
chiar dacă am făcut aici pe niznaiu sau am pus piciorul în prag, nu s-a schimbat nimic aici. A fost pur și simplu că mi-am impus punctul de vedere sau am zis și eu anumite lucruri, nu știu, dureroase și așa mai departe, ca să mă eliberez și eu aici cu lumea, da? Cu cartea Lumea. Dar nu s-a întâmplat nimic. Hai să vedem ce cu diavolul ăsta, pentru că ăsta aici mie îmi cântărește sau, hai să zicem așa, mă încarcă foarte tare de o energie foarte, ia uite, 3 de spade și pași de spade. Atâta timp cât, da, insist să spun că atâta timp cât tu nu pui piciorul în prag și nu depășești sau nu pui piciorul în prag în fața acestei persoane care te umilește sau te ține sub papuc aici cumva și nu te ridici odată arătându-ți acea personalitate respectabilă sau care trebuie pe care ceilalți trebuie să o respecte, indiferent de ce a făcut în trecut, ei nu are importanță, da? Atâta timp cât tu nu te impui, aici vedem foarte mult control și vedem foarte multă manipulare emoțională și vedem noduri în papură la orice pas. Deci pot să spun, fără niciun fel de reticență, că următoarele 3 luni de zile pentru tine vor fi un calvar dacă nu pui piciorul în prag. Pentru că această persoană care te umilește aici, care te ține aici sub acest papuc sau ce-o fi el, va căuta și va căuta și va căuta din ce în ce mai mult să aibă, dacă se poate, mai mult control și mai multă umilință față de tine. Adică te va umili și te va porcăi și te va... Mai caută tu adjective, dacă vrei, da? Și aici e vorba despre, hei, când te vei proteja, pentru că pajul de spade este o carte de protecție, din nou vine cu acel... Pune mâna și investigează un pic intențiile acestei persoane. Care e intenția de vrea să te facă din om neom? Tu trebuie să te scoperi aici. Trebuie din nou în poziție, să fii din nou în poziție de apărare, în care să zici, ok, stai să pun și o mâna aici, să mă trezesc și să caut și eu înțelesul, de ce, Domne, vrei tu să mă faci pe mine din om neom sau să-mi faci viața un calvar în continuare. Și e vorba de a te impune, din nou, da? De a te apăra. Pentru că te va face, această persoană știe, are lecția învățată cum să facă din ce în ce mai rău dacă mai încape, să zicem așa. Dacă tu nu ești în stare să vezi aceste lucruri și nu ești în stare să... Nu că nu ești în stare, că ești inutil, nu asta mă refer. Dacă nu ești în stare să iei atitudine, da? Ajungem aici. Pentru că persoana asta nu se oprește. Nu se oprește. Aici e ca și cum ar fi combinația de va face în văzul lumii, dacă vrei. Deci îi va fi indiferent că tu vei afla sau nu, aici, pe față te înșală, te minte într-un mod mărșav, își bate joc de tine așa în fața tuturor. Deci aici e ca și cum mi se rupe de tine, mi se rupe dacă afli, asta o să trăiești lângă mine de acum înainte. Te înșel pe unde te prind sau nu știu, habar n-am, te mint, îți joc teatru
tot ce e mai rău, ce poate exista mai rău în concepțiile unora nebune, așa cu capul, psihopatie avem aici, dacă vrei. Construită, pentru că a învățat persoana asta, nu că este psihopată, vrea să a învățat și o face cu bună știință. Are comportament psihopatic, ca să ne înțelegem, pentru că e foarte inteligentă și vrea să te aducă pe tine, să te facă din om neom. Atenție! Pentru alții dintre voi, toată această etalare poate fi invers. Voi să fiți ăștia psihopații care aveți, Doamne iartă-mă, cine știe ce cu cine, și voi trebuie să vă treziți aici și să vă dați seama, bă, stai puțin că prea fac rău în jurul meu. Acum, na, tot ce am zis se poate citi viceversa, întotdeauna la orice etalare și la orice zodie, întotdeauna uit mai tot timpul să spun, dar se poate și invers, da? Atenție mare! Hai să vedem ce cu 8 de spade. Concluzia, bucla, din nou, depresie, ce știu eu, pușcărie, marele preot, pușcărie, atenție, poate fi aici, e figura unei instituții, avem o persoană legată la mâini, nu știu fiecare cu ce are de-a face aici, poate fi aici și pajul de cupe. Pentru unii dintre voi este vorba despre cine te va scoate din mâinile acestei persoane, va fi probabil, dacă aveți copii, avem figura unei instituții de autoritate. Poate fi casa de copii, nu știu cum se cheamă în românește, nici nu îmi vine acum în minte. Nu, serviciile sociale, pardon. Deci aici, singura posibilitate ca tu să îți deschizi ochii aici și să ieși din situația asta este pentru că dacă se întâmplă aici ceva, poate fi că se întâmplă ceva, persoana asta are atât de multe, hai să spunem așa, chestii psihopatice, să zicem, și poate face ceva nefăcut, dar nu vă gândiți la ceva, Doamne ferește, moarte sau altele, nu, ceva nefăcut în privința copilului, dacă aveți copii minori, pentru că aici avem tot un paj, de-aia spun. Atenție! Pentru cei care știți că vă regăsiți în situația asta, care trăiți cu un psihopat, ca să fim așa înțeleși, da? Și știți că e o persoană care poate fi, și v-a spus întotdeauna că o să-ți facă viața un calvar și ție și bla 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 și așa mai departe. Aici vorbim despre că probabil sare calul în următoarele 3 luni de zile și aici se va sesiza. Serviciile sociale se vor sesiza și vor fi cele care te vor smulge din această gheară a acestei persoane, pentru că pune copilul în pericol într-un fel sau altul. Poate doar așa te trezești și tu la realitate și vei vedea că, Domne, nu prea se mai poate cu tine. Sau o să trebuiască să-ți învingi aceste frici că nu știi, vezi, Doamne, ce te așteaptă, peste ce alt psihopat mai dai în următoarea perioadă. Asta pe o parte, am simțit mesajul ăsta și am ținut să-l transmit. Pentru alții dintre voi, această figură de autoritate sau instituție cu acest paj de cupe ne poate vorbi despre dacă tu reușești să observi atitudinea acestei persoane, că pur și simplu înțelege odată pentru totdeauna că vrea să te facă din om neom, și chiar dacă pentru tine ești la strâmtoare, în momentul de față ești strâmtorat, Domne, uite, mă simt limitat, nu pot să ies de aici pentru că nu știu ce, pentru că mi-e frică, pentru că n-am bani, pentru că puncte, da? Și te complaci în continuare în această buclă, intri din nou în această buclă. În orice moment aici există, hai să zicem așa, posibilitatea, dacă tu, aici avem liberul arbitru, situația este una cruntă, dar se poate
reversa, nu știu dacă e corect, nu cred. Se poate întoarce așa cu craci în sus dacă vrei, dacă tu alegi, pentru că avem liberul arbitru, da? Dacă tu alegi să vezi că există și o altă față a acestei situații, aici vorbim despre a observa că tu nu ești, sau a învăța, dacă vrei. Marele Preot vine cu învățare, la fel ca Marea Preoteasă și ca multe alte cărți. În momentul în care noi conștientizăm că putem avea liberul arbitru să schimbăm situația în care ne aflăm, primul lucru pe care ar trebui să-l observăm este că trebuie să învățăm, în ciuda micimii sau în ciuda faptului că ne simțim vulnerabili, ne e frică să ieșim de acolo, o facem. O facem, de ce nu? Cum avem o figură de autoritate și primul mesaj care mi-a ieșit pe gură a fost pușcărie aici, de ce nu? Cu frica în sân pune mâna și sună la poliție să vină să ți-l ia de pe tine, domne, că aici vorbim despre o psihopată, că se poate și cu femeile, că și astea-s duse. Da? Deci aici vorbim despre acest aspect. Nu pot să zic altceva. Nu te mai lăsa legat. Poate alții dintre voi aici, concluzia e că sunteți obsedată cu persoana asta, domne, sau obsedată să nu vedeți cât de mult rău vă face. Obsesie aici. Frică de abandon, atașament. Doamne iartă-mă, ce știu eu că o fi în mintea voastră, duceți-vă la psiholog dacă aveți probleme de genul ăsta și sunteți duși aici și stați lângă o persoană care vă taie așa cu lama și voi tot stați. Dragii mei, treziți-vă odată. Atâta atașament și atâta obsesie față de persoana asta, poate și părinții spun, poate și copiii, vai mama lor suferă acolo și îți spune și taică tu, maică-ta, mamă, ia-ți copilul și vină încoa, sau ieși de acolo din infernul ăla și tu nu și nu și nu și nu. Aici deja introspecția, deja ajungem prea departe, introspecția este a ta, punem mâna și vezi dacă tu ești bine așa. Uite, na, jos pălăria, eu ce să zic, că na, eu nu sunt nimeni aici care să te critique că vrei tu să stai să suferi. Da, aici e vorba despre, tu știi care sunt limitele tale, tu știi dacă ești mamă, trăiești în iluzia asta că lasă că o să se schimbe, lasă că bla bla bla. Tu știi, nu pot să zic altceva. La psiholog, du-te la psiholog că ai o mare problemă aici de obsesie de asta în care nu vezi, n-ai nicio șansă să vezi răul din această persoană. Da. Mă doare capul. Nu mai am altceva, dragii mei, îmi pare rău. Vă pup, ne vedem data viitoare.